Bună, mă numesc Daria și m-am gândit să mă apuc de YouTube pentru că postez pe TikTok și pe Instagram de vreun an încoace și m-am gândit că nu există vreun mod mai bun să postez decât să fac un get edit mic și să mă introduc, să spun cum am început. Pentru cine nu știe, eu am 13 ani, sunt pasionată de make-up, iubesc să fac content, adică aș sta ore întregi să filmez pentru voi. Postez și pe Instagram și pe TikTok, o să vă las aici numele meu. Am și canalul meu pe Instagram, dacă puteți vă duceți și acolo. Și de când eram mică eu postam get edit mic-uri. Totul a început când am postat primul meu get edit mic. Cred că eram în clasa 3-a sau a 4-a, sincer nu mai știu. Și nu mă așteptam să prindă, că eram mică și totuși. La început eram gen super cringe, râda toată lumea de mine. Dar uite, acum că am mai crescut, am început să știu ce e bine să fac, ce nu e bine, ce prinde și ce nu. Și, sincer, chiar mă bucur pentru că eu iubesc să fac chestia asta. De anul trecut m-am gândit de ce să nu fac chestia asta dacă mie îmi place atât de tare. Și am zis că, iarăși vă zic, am foarte mult potențial și de ce nu? Cel mai mult ador când văd comentarii frumoase de la voi și ba chiar mi-a trimis o fată, efectiv un e-mail, să-mi spună cât de mult îi place de mine și tot ce fac și gen asta chiar m-a atins pe suflet pentru că eu chiar pun foarte multă muncă în tot ce postez și chiar mă strădui să fac content din ce în ce mai bun pentru urmăritorii noi. Îmi dau toată silința să fac oamenii fericiți, să aibă la ce să uite, să le placă contentul meu. Gen mie încă mi se pare uneori foarte crazy. Oamenilor le place să uite efectiv la o fată când se machează și spune poveștile ei. Sunt foarte recunoscătoare pentru toată lumea care se uită la mine și mai ales că pe viitor o să am și niște colaborări foarte frumoase și am primit destul de multe de pachete de PR. What? Dacă voi mi-ați spus la 10 ani că eu o să fac aceste lucruri și o să primesc pachete de PR, aș fi nebunit. Țin minte că atunci când eram mai mică mă duceam la mătușa mea și la bunica mea și efectiv stăteam acolo și o macheam pe mătușa mea, era lucrul meu favorit și gen aveam 8 ani, adică nu eram foarte mare și eu iubeam să machez lumea. Deci trebuie neapărat să vă zic niște momente în care încă și în ziua de azi. Deci mă postam pe TikTok, aveam eu un cont, o să vă las pe aici câteva poze, filmări și nu știu, vorbeam engleză combinată cu română pentru că eu am stat în Anglia și gen combinam cuvintele și era foarte funny. Odată am ieșit din duș și am vrut să îmi fac un TikTok și ziceam o să mă pregătesc să ies și arăt ca un lion. Am un păr în cap, că sunt lion. Mă uit în continuu și în ziua de astăzi și mă uit și râd de mine. Și îmi dau seama de ce râdeau și copiii de mine. Și gen eu când eram mai mică mi-era foarte rușine să mă vadă lumea atunci când filmez. Nu știu de ce, adică mi se părea un lucru foarte rușinos, dar acum că stau să mă gândesc, nu știu de ce aveam rușinea asta în mine. Pur și simplu mă filmam când făceam ce-mi place. Probabil o să-mi puneți întrebarea, dar de ce te-ai apucat fix de YouTube? Adică e TikTok și Instagram cel mai popular în ziua de astăzi. Este pentru că aici pot să vă spun story time-uri mult mai lungi, pot să fac videoclipuri mai interesante și mai lungi, pentru că pe Instagram și pe TikTok vedeți decât 30 de secunde, un minut din viața mea și vreau să vă simțiți cu mine de parcă sunt prietena voastră cea mai bună. Biguc тебе! Și să ne simțim ca pe FaceTime atunci când postez videoclipuri. Sincer, sunt super entuziasmată pentru acest videoclip pe YouTube și vreau să îmi spuneți sincer dacă v-a plăcut. Așa arată make-up-ul, by the way. Nu uitați de un subscribe pentru că poate ajung și eu cineva mare. Cam asta a fost primul meu videoclip în care mă pregăteam pe YouTube și vreau să-mi spuneți dacă vă place tot ce am făcut și să lăsați un comentariu să spuneți ce mai vreți să vedeți pe canalul meu de YouTube. Pa! Nu uitați de follow! Vă pupicesc!